Da, ok. Azi încercăm să curățăm nu încercăm, chiar curățăm o admisie la X20 de tele. Nu? Parcă așa îi zice. Ce desfacem? Desfacem întâi tubulatura la admisie. La turbină. La turbină. Toată tubulatura de aici e iarăși când desfăcut. Trebuie o cutiuță ceva acolo. Nu, până acolo. Să aduni mult. Trebuie să aduni ceva șuruburi. Să le punem pe căprăi. Așa nu... Asta de aici, așa. Da. Ce? Coac? Dați de acolo. Așa. Iese, ori nu te iese. Stai. Da, mă merge cu asta. Asta. E o țără de viziere. Mamă, e murdar bine. Băgăm la spălat. Pune-le undeva la un loc. Așa. E greu. Poate mi-e greu. Ok. Așa. Da. Da, deci mai întâi am scos bateria, nu? Ca să știu eu oamenii. Să scoatem cablul, scoatem mufe. Și e bine să fie scos. E greu. Deja ține afumată. Deja afumat în 3 zile. Nou nouț. Pus în 3 zile. Ops. Nu să mișcăm camera din greșeală. Aici aveam toate cablurile astea trebuie date deoparte. Pune-l cu șuruburile la un loc cumva. Să știi care sunt. Stai pe lângă e gără, e clar de acolo. Deci asta l-am desfăcut de aici. Vedem. Ăsta îl desfacem. Uite așa. Hai doar scoate de aici. Nu-l scoate, nu. Aici, dacă l-am legat cu bucățică de sărmuleț. Cu bucățică de sărmuleț, că nu le încurc acolo. Așa. Să stea acolo bine. Știi ceva? Astea ia pune astea tot cu astea 3 șuruburi, să stea cu grâul ăla, nu? Să știm că sunt de aici. Unde ne ducem la?
Tot mișcăm camera asta. Lasă că e bun. Așa. Aici. Aici. La senzorii ăștia de... Așa, de aici. Ce mai avem aici? De mai spate. Pompă injecții, primul. Ăsta. Nu, ia mai întâi pe primul de la pompa de injecții. Ăsta. Pompă injecții. Asta pot să face. Asta e ca așa. Atât. Sonda l-am dat. Da, nu. Asta o desfacem de aici, așa o lăsăm așa. Desfacem și mai caut o sărmăriță să le legăm cumva aici. Hai să vedem cât ne dă voie. Știi? Stai să scot vacuumul de la... Așa. Și o să ducem așa încolo cumva, dar stai să desfac asta. Putem desfăcut ăsta în scos. O să nu te duce așa. Uite așa, dacă stă, crezi că nu ne importă. Perfect. Da. Hai să vedem de ce pierdea ăsta pe aici. Vedem după aia. Ar putea... Avem furtunaj de schimb. Rezolvăm. O să-l lași așa până facem cablurile. Da. Ca să nu... 17? Da, perfect. 17. De la stânga la dreapta. Ușor. Ține. Atât. Fără șocuri. Unul gata. Vrei să duci pe 3? Nu. Ia mâna. Atât. Păi, dar ce... Strângi și muncitorești ăștia. 1. Așa ziceți despre va da voi știu una să o dăm de fapt, știi? Să zic că e mai bine. Dar să nu poate. Dezaranjează cumva. Sus. Stai, așa să le punem în florul cu șurubul, ca să nu... Uite aici sus. Stai. Acolo. Așa. Iarăși dau peste cameră, normal. Acolo mergem mai departe. Doamne ajută să mergem de capacul. De capacul. Și la mine. Slăbește-l. Ok, și asta. Aici. Ok, și asta. Ok, și asta. Deci, putem zice că am avut noroc deocamdată.
Stepan. Mai ia să caut o cutiuță. Așa. Avea și tu pe acolo, ia, uite telefonul acolo. Bă, dar uite, le punem aici. Aici, așa. Uite așa. Așa, așa, așa. Știm că acolo se... Oricum, hai să le scoatem pe toate, întâi. Să scoți niște cărți să aveam la îndemână. Ce? Wow, am crezut că am uitat garniturile atunci. Să joia focul pe acasă. Nu, să mașină. Da, înainte de operațiunea asta este bine să vă luați și garniturile să le aveți de schimb, noi nouți. Da. Așa. Deci alea ar fi desfăcute. Dedesubt ai desfăcut. Capac desfăcut. Capacul am desfăcut, da? Asta nu mai știu, asta iese așa. Așa. Vom încerca să... Ia, să vedem dacă măcar nu mai are treabă. Stai. Astea două nu trebuie date deoparte. Stai. Nu forța. Stai să forțez o așa. Ia, stai. Nu stai să țin cu papagalul. Stai. Ia. O să rică de una a trecut. Ha, și cealaltă. Dar nu merge de al doilea. Merge mai așa. Acolo. Îl păcăle. Vezi că s-a agățat acolo. Nu știu de ce. Stai să țin cu papagalul. Nu cu papagalul, lasă că ăla nu simți la mână, trebuie să simți la mână. Nu, vreau să țin contra aici cu papagalul. Da, și la mână. Hai. Dar mai sus aici. Hai, ia, încet. Așa, și curățenia de la... Până acolo. Nu le-am arătat la băieți și aici. Da. Uite. Ce noroi este într-o admisie. Am de zile că o cărpusă mi ștergem asta cu putul, da? Așa. Mamma mia. Noraie, fă... Scoate și aparatul foto, fă o poză. Eu știu că ești mult, da? Șterge fața. Așa. Stai așa. Aici. Aici care e legat în timpul ăsta. Și nu vreau să intri în ziua foarte și rub aici. Asta, mașina este de 97, nu? Da. Zic că operațiunea asta n-a fost. A fost niciodată. Așa. Gata. Și am tăiat ea. Piulițele eu le pun în asta ca să le spăl. Da, le spălăm, da. Corect. Lăsăm curat aici. Desfaci toate piulițele astea. Eu am curățat, să zicem, de acum are loc cheia să intre, în primul rând. Așa. Mai ai cărpe? Mai am în portbagaj. După
îți șterge la cheie, știi? Ca să nu... Că după aia când pui, muncești în murdarea, știi? E bine să le ții curat cheie. Poate că ai avut noroc. Floris zicea că poate să... La șuruburi, da. Dar la strâns. La strâns nu l-a desfăcut, s-ar putea... Dacă... Nu merge, nu, bag de cheie, nu e ce face. Am uitat să iau mănuși chirurgicale. O să ne facem ca se porcușorii. Se duce, asta e. Dar eu nu pot să lucrez cu mănuși, deloc. Deci nu suport mănușile. Mână goală, se duce, mai rămâne, nu chiar. Dar în 2-3 zile nu mai e deloc. Asta e. De acum repede te ștergi, știi? Nu mai e. Dar după ce îl scoate. Mă apuc de spălat capacul. Da, se duce cu motorină, cu peli. Așa, de aici. Și capacul iese de acum. Dar de ce am numai 7 chiubițe? Pe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ai. Corect sunt? Da. Hai să-l scoatem tot așa. Curăță-ți întâi eu leacă scul. Dar lasă că am să-l spăl până așa. Nu mai am nevoie de asta nu ca să mergem. Pe care ai într-adevăr. Asta nu pot să spun. Așa. Facem așa. Acum. Eu o să țin iarăși de țevi și tu să-l scoți. Da? Eu cred că rezoleacă. El iese ușor de acum, dar trebuie să găsești loc. Hai. O rămas agățat în ochi. Atât. Mama mia, dar ce acolo? Acolo nu știu dacă se face. Se duce tot în cilindri. Îi dau și-l bine. Nu, ies. Dar ce-ai snorul totuși? Pe încercăm snorul. Că aici. Nu se știe. Nu se știe. Așa. Așa, operațiunea de curățare decurge conform planului, nu? Și acum încercăm să o punem la loc, nu? Lasă-ți așa. Așa. Nu ne trece. Aici din asta nu se pot capul ăsta. Așa. O să ajungă. Să aduci o cană de 4 kg, nu? Da. Nu, ăla de 10. Ne apropiem până vine cheia de la mine.
Lasă că le dăm la cheie acum. Cât e? La 10. Oricum le apropie acum. Mă le strâng deloc. Deci în dreapta, așa. Da, și acum. Când mă uitam, de exemplu, tot în carte, cum strâng la chiuloasă, tot la fel. Și la mijloc, eu. Da, da, strângem în cerc. În cerc cumva, ca să pleacă așa cumva. Așa. Știi? Trebuie să mergi la toate. Atât. Lăsăm așa. Gata. Trebuie intrat pe el pe lateral, pe aici. Hai, du-ți, tu știi cum l-am scos. Hai să ne chinuim. Haide, frate, hai. N-am să mai scoatem și țevele din... Nu merge așa. Dar că să mă studiez. Într-o parte să tragi. Bagă-i capătul ăla pe țeavă. Asta să nu deranjăm. Așa. Hai, așa. Hai. Despre. Trebuie să-l tragem. Așa, stai, nu forța. Mai încolo trebuie. Dă-te leacă mai încolo, până în capăt. Ca să treci de urechea asta. Nu mai are unde. Nu mai are unde. Atât. Și acum du-te pe poziție. Asta. Atât. Șuroabe. Cele 8 șuroabe. Asta, ăla e aia de... Adu vreo două. Cui? De ăla de 15 e bun? Cred că, știu, nu facem noi firetură. Dar nu, că în momentul când ai tras pe cană, să formă... Nu, stai așa, tu. Stau. Ca să nu... Unde e ăla? Punem așa cu șurubelnița ușor. Ops, n-avem prima dată când luat-o. Asta o luat-o. Atât. Așa? Haide. O aranjat-o și buțul. Nu eu, totul. Ei, Bă, nu da vina, mă, pe mine, da mă. ce-i din gură? Bă, n-ai pus e greu. Da, trebuie să o pui pe de subte. Dar las că intră așa. Bate cu ciocanul. Are Ștefanul un ciocan mare. Cu rototel cu tău. Gata, ai terminat munca pe azi? Am știut, cu 10 minute mai ei. Dă să-l sun pe șaptul. Tăiem la sala. Da, nu știi. Nu contează. Și panorama are. Că stai la sala. Știi și panorama vorbește. Astea trebuie strânși încet și Și asta e. să mă riscăm. Nu mai tragi de el în pana mea. Am un foarte. Mai mare. Da. Și în plus, O sărmă. cu față. Da, am văzut cât aluminiu are cu aici. Nu mă le țin. Chiar. Nu luăm scutere. Păi ai de 500 de kg pe lejer, motorul. Auzi? Aspirație, cu o garnitură nouă, cu partea exprimarea motorului de aspirație. Normal. Gata, nu mai. Gata, nu mai. Dar oricum sare el. Sare, după ce sare, tot mai merge în decât. Nu sare, face doar timp. Așa. De la moment ca la mână. Ei. Ca să verificăm mai la acum dăm două ori în asta, știi? Să ajungem la piuliță. Nu, ai la altă cât trebuie să aibă. Nu, n-am găsit scris nicăieri. Probabil tot pe acolo. N-am găsit scris nicăieri. S-a dus piulița până în capăt. Uite aici, ce-i chemuie. Hai jos, hai. Să luăm șef. Să ne auzim. Anu, pleci? Te-ai pus niște silicoane.
Mișo, nu duci, dă-i silicon, spune-mi aici. Să nu curgă. Nu curgă motorină. Nu, dar vaselină trebuie. Vaselină trebuie de joc. Rul 100. Rezervorii trebuie. Dă-i niște silicone, spune-mi. Rul 100 trebuie acolo niște vaselină pus pe capul țăvilor. Deci te-ai pus în film, lasă, mă descurc. Te-ai pus în cameră, lasă. Chelia de acolo, duci. Oh? Chelia, să Scoate reflexia din cameră. Aha, mi-am băgat chelia în cameră? Da. te-ai băgat în Bă, am să filmăm. Treci filmul! Nu să-i țin țava. Lasă. Apare patinajul pentru Bă, dă măi să ții țava, băi! Apare patinoarul pentru muști. Vezi să ții țava aia, nu mare să-i! Ipodrom de țânțari și ai? Ți-ați ipodrom de țânțari, nebunule? Băi, decât un păr rar, mai degrabă o chilie ideasă. Dacă e de 2 metri. Dă-i un ciocan de 7. Dacă e mai lung, nu merge. 17 se potrivește mai bine. Păi, de ce lași pe așa să strici mașina? Adică să stric eu mai degrabă să stric ei. Dai vina pe el. Că tu, Marius, că tu, nu? Mai iau mai de jos, deci. Hai, dar noi am strâns, să închidem capota și am căcat, treaba nu putea fi. Da. Păi devine eu, cu dă mașina pe lumea altora. Bine, ești tu că-i dau voie să fac aici, doar. Ei, eu mă mai fac o mașină? O să am 3. Voi înregistrați că nebun? Da. Vrei să strângi 3 din alea și duci la rămas? Când a lucrat noi nu filma deloc. Normal. Egoist. De-aia filmează mâinile aici. Bagă mâini. Uite, ale noastre cum sunt și ale tale. Și noi. Și stai să ți le arăt pe ale mele. Ale lor, eu n-am muncit deloc, uite. Da. Compară? Uite ce golăneală face. Auzi? Nu mai zic că la duțul deja am început să vorbesc cu nisip. Că nu te-a dat o bere? Deja vorbesc cu nisip. Știi ce face? Stai spune că și fac o bută de aia. Vine ploaia. Vine ploaia. Nu vine. Băi, nu. Hai, ploaie, hai! Au, și câinile se roagă. Mă rog frumos, nu acum. Băi, dar de ce-ai băgat ăsta? Stai, bă, leacă. Trebuie băgat futonile de la Bă, injectoare. dar tu ce faci aici? Eu doar. Păi, dar eu n-aveam un loc din boi. Mă usucă. Hai-ți băgăm pe acolo. 25-30 lei. Teo. Nu, 3 lei. Ai găsit la 3 lei, cumpărat de la magazin, dar zic că... la autocenter. Da. Dar zic de original. Dar nu, că nu le-am mai schimbat, toate sunt originale. Asta am lăsat. Dacă vrei să-i dau... Să ce fac? Nu știu, pun-te la mâncare. Ce să fac eu? Ce? Păi da. Bagă și alea cu din motorină. Dar nu mai pot să dau bagă. Ăstea? Da, să le așa. Poate o ia. Injectoarele acolo. Poate o ia. Mai este pornit la timp? Mai este pornit la timp? Nu, dar nu, adică știi ce facem? Le dăm mașinii una de altă toate și tragem tot cartierul. Dacă ce mașini nu, dar aici... voi nu vine acum. Hai, că scoate cortul. Păi da, și am dat, dar e sport. Eu spun că de acum să fac terminat. Marius? Nu. Am reușit la o mega consum de 10 jumate în oraș. Da? Vezi ce frumos merg. Când liniștit sunt în trafic. Cu mințelă? Vai. Eu mă gândesc. Așa. Dă-i mai aici ca să ai timp să-și tragă. Dă-i filtrul de aer ca să ai timp să-și tragă când îl pornești. Da.
Să iasă rugină. Eu zic că e gata.